Deci suntem din nou în emisie, este 4 și 40, 22 al 10 a 2015. Deci, până la urmă, am văzut că tata era destul de bun pe la biologie, v-am spus că, de fapt, el ar fi trebuit să fie vreun cercetător, să spunem, la biologie, dar acest om, Constantinianu Mihai, nu l-a susținut. Bineînțeles că presiunile mergeau și acolo, eu am spus că fusese făcut, nu se știa că acolo au apărut vreo 2-3 de Constantinianu, după aia era dat afară, că era bătrân, de oameni tineri, era considerat totuși un carlist incipient și un rebut comunist. De acum, deci, nu mai avea, să spunem, putere pe la 70 de ani. Dar eu vă spun că grozav nu era. Este evident. Deci eu l-am catalogat ca nefiind grozav. Profesor universitar și nu era grozav nimeni. Erau presiuni foarte mari și acolo. Pe undeva pe sus, prin pod, se vedea că ar fi fost o stație din asta de ascultare străvechii. Nici ei nu știau. Nici ei nu știau sau se făceau că nu știau. Acolo trebuie făcute cercetări mult mai bune la casa asta de pe Vovidenii. E evident că undeva ar fi încercat să se dea cu comuniștii, deci cândva, undeva, cândva, pe la 1920, vedeți, deja trecuseră vreo 47 de ani de acum, de la 1920. Se estima, deci, când comuniștii au învins în Rusia, că ei vor ajunge mult mai departe. Iar la noi situația era dificilă pentru că era sistemul ăsta de clăcaș, să spunem, de la 1907, deci practic comunismul avea o bază mult mai mare socială decât estimau anticomuniștii sau decât credeau alții. Nu este studiat sistemul social foarte bine din România, deci el era, să spunem, de tip neoturc, neogerman, neoțarist și neo-italian, să spunem, de tip Eugeniu de Savoia, după tratatele astea de la Berlin și San Stefano, deci nu era ceva strălucit pus pentru România. Carol I nu s-a descurcat deloc bine la problema țărănească să facă în proprietățile astea. Probabil mai era și acest Sanhedrin negru de umilirea României, deci sunt situații foarte negativi în România. Deci, statele care sunt vecine și merg mult mai bine, Polonia și, să spunem, Serbia, chiar acum, fosta Iugoslavie desființată, au fost construite de la început mult mai bine, bazându-se pe mica proprietate. Deci nu pe marea proprietate, evident că cine se bazează pe mica proprietate are o bază socială, numerică mult mai mare și devine un stat mult mai stabil, creator de plus valoare intelectuală și materială. Deci aici, evident că au fost probleme uriașe în România, probleme științifice, vă spun, erau tot așa gigantici, deci practic gruparea asta a marilor latifundiari nu vrea nici acum din străinătate să ajute România. Gruparea comunistă nici atâta, deci foarte greu s-au făcut studiile astea extraordinar de dificil. Deci, practic, până la urmă am fost cu un avion invizibil deasupra României. Ce s-a întâmplat? Deci, fenomenul ăsta de capilaritate subatomică, gândiți-vă, deci, subatomică, deci particulele astea de pământ apar subatomic, se ridică presiunile uriașe ale curentului de magmă
ridică cumva din straturi de mare profunzime acest pământ, care nu e de eroziune nici eoliană, nici nu este o depunere de tip aluvionar. Deci așa apar straturile astea de pământ. Vedeți că iaca nu mai este nici teoria eoliană, nici teoria aluvionară, eu cu tot o altă teorie. Chiar eu am făcut teoria asta atunci, la început. Și în România au apărut piramide, deci nu erau făcute nici de NORAD, nici de USAF, nici de CIA, ci pur și simplu aici a existat o civilizație foarte complicată. Particulele astea subatomice au schimbat și codul genetic, cumva, la copaci care aveau crengele cumva mai încolăcite, deci gândiți-vă, s-a schimbat codul genetic la copaci, au apărut piramide în România nenumărate, care trebuiau studiate, deci peste 800 de piramide au apărut. Eu am spus într-un alt reportaj că le-au construit comuniștii ca să nu se facă excursii în Egipt. Eu e explicat simplist, asta e explicația, că încep să-mi aduc foarte bine aminte acum. Deci celulele se împătrund în baza creierului. Și bineînțeles, apele își schimbaseră cursul, deci așa s-a întâmplat când meteoriții ăștia au lovit cumva pământul și au executat presiuni uriașe asupra acestor curenți de magmă care circulă la mare adâncime sub suprafața terestră. Deci s-au ridicat și aceste piramide, deci aici se pare că au fost și egipteni care căutau aur, făceau agricultură, deci o civilizație de tip egiptean. Ulterior am auzit că au fost dărâmate cu picamerul de către comuniști, facultăți de istorie n-au putut să se opună comuniștilor, lucru foarte negativ. Sunt și piramide de tip, să spunem, America Latină, care au apărut, vedeți, sunt niște reportaje filmate, discuții cu extraterestri, ori fi fost și extraterestri, nu știi, trebuie studiat. Deci apărea cumva un areal de tip junglă, de tip junglă, v-am spus cum s-o încălzit, deci schimbări extraordinare climatice au avut loc și în codul genetic. Lucruri formidabile au fost atunci în România, din punct de vedere științific. V-am explicat cum au apărut aceste diguri naturale în zona Mării Negre, care o împărțeau în două, practic. Era Marea Neagră din nord și Marea Neagră din sud, cu un aspect, să spunem, mult mai mediteranean. Astea au fost dărâmate de comuniști. Deci țara, eu pot spun că s-a înfrumusețat în urma acestui bombardament meteoric și s-a și complexificat cumva în istorie. S-au descoperit nenumărate artefacte din aur, semănau cu artefactele din Egipt. La fel s-au descoperit în China o piramidă din asta, sunt tot felul de piramide cu un vârf de cristal. Cristal de stânc și acest cristal foarte stânc, am fost deasupra Chinei, cu avionul ăsta invizibil. Deci s-au făcut destul de lucruri, s-au înțeles destul de lucruri. Vedeți că eu sunt un om foarte umblat totuși pe planeta asta. În Marea Neagră au apărut niște structuri tot din astea stranii, să spunem, care nu au fost studiate pentru că la noi nu era permis, nu era permis să studieze teoria asta a scafandrilor. Deci, ca că în România nu prea am avut scafandri. Deci, ceva formidabil s-a întâmplat atunci, ceva colosal. Ceva colosal. Ei spuneau de fapt că aici ne mediteranizăm, după asta ne sahelizăm, deci imediat autoritățile comuniste au dispus la
diferitele împăduriri, diferite acoperiri cu pământ, din ăsta care spuneau ei cel mulți om, și să se facă o uniformizare rapidă, a spus Nicolae Ceaușescu, să se termine cu studii, cu tot, absolut cu tot. Aici face agricultură, agricultură de tip comunistă. Așa sunau directivele date de Ceaușescu direct. Se spunea că vin de la Moscova, așa a fost cam și Leonid Brejnev, complet subcultural. Și veneau și din China.